Hello guys, eu l-am Thanos și bine v-am regăsit într-un nou episod unde vă vorbi despre youtuberii începători. Știu că vi se pare ciudat că tocmai eu vorbesc despre asta, dar am câteva sfaturi pentru voi și sigur vă vor fi de folos. Eu nu pun toate lucrurile astea în aplicare, fie din neatenție, fie că uit unele detalii sau nu am cum să pun în aplicare acele lucruri, dar chiar sper să vă ajute pentru că o parte dintre ele pe mine m-au ajutat foarte, foarte mult și m-au adus în stadiul în care sunt într-un timp relativ scurt. 1. Pentru a atrage cât mai mulți abonați pe canalul tău, trebuie să ai cât mai multe vizionări. Există două lucruri care atrage lumea spre videourile tale. În primul rând, trebuie să ai un thumbnail cât de cât drăguț, de exemplu, să nu fie cel creat de YouTube în momentul în care postezi un video, pentru că ăla nu te va ajuta absolut deloc, mai ales că este la o calitate mică. Încercă să faci tu gen o poză, stai ceva gen și pune aici un emoji, aici încă un emoji și efectiv poți scrie ceva așa și gata thumbnail-ul. Dacă nu știi cum să încarci un thumbnail, îți recomand să descarci aplicația YouTube Studio pentru că te va ajuta foarte, foarte mult și ai foarte multe statistici legate de videourile tale, ceea ce îți va fi foarte, foarte de folos. Un al doilea lucru care atrage vizionări către videoul tău este titlul. Depinde de ce titlu pui, trebuie să fie ceva atractiv și să fii atent să nu faci clickbait, pentru că asta va alunga abonații pe clipul tău, deoarece vor începe să nu aibă încredere în tine pentru că vor crede că îi minți pentru a atrage altă lume și pe ei îi neglijezi. 2. Totul depinde de cum vorbești. În momentul în care un om dă click pe videoul tău, trebuie să fie atras și de conținut. De curând s-au schimbat regulile și standardele comunității YouTube, așa că o vizionare este înregistrată doar după 1 minut de vizionare. Deci trebuie să faci tot posibilul să ții 1 minut un om pe videoul tău. În primul rând depinde de cum vorbești, pentru că dacă tu faci da, păi astăzi asta îi va alunga pentru că deja va deveni plictisitor și mă voi sătura să văd pe cineva care în continuu face tocmai de asta există cut-urile. De asta trebuie să folosiți aplicații de editat cât mai nu trebuie neapărat să fie ceva profesionist, ideea este să puteți face cut. 3. Totul depinde de cum editați videourile. Nu trebuie să adăugați foarte, foarte, foarte multe efecte sau prea multă muzică sau prea multe sunete, pentru că știu că poate sună ciudat, dar cu cât e mai puțin, cu atât arată mai profesionist. Spre exemplu, puteți adăuga muzică pe fundal, dar să nu se audă foarte, foarte, foarte tare, pentru că voi trebuie să vă auziți în primul rând. Puteți adăuga câteva efecte de culoare, să ajustați lumina și toate astea. 4. Încercați să evitați să folosiți aplicațiile care au watermark gen așa, pentru că asta nu vă va ajuta absolut deloc. Puteți să încercați să scăpați de ele. Eu chiar nu reușesc să scap de ele, însă m-am obișnuit foarte, foarte mult cu aplicația asta, de asta o folosesc în continuare. Apoi, pentru a avea o calitate cât de cât ok, în afară de lumină și de efectele de culoare, puteți încerca să aveți un fundal cât de cât ok. De exemplu, peretele ăsta eu zic că e un fundal cât de cât ok. Însă nu vă filmați din camera voastră unde aveți un șifonier și ne știe ce chestii aveți voi pe sus, gen plușuri sau alte prostii. Trebuie să fie ceva care să vă reprezinte pe voi într-un fel, dar să fie ceva simplu, nu prea încărcat și cam asta ar fi. Lumina contează cel mai mult. Încercați să nu folosiți lumina de la bec sau de la alte prostii, blițuri și așa mai departe. Lumina trebuie să fie naturală, adică fereastra ar trebui să fie în fața voastră și lumina să vă vină în față. Nu dintr-o parte, nu din spate, pentru că vă veți vedea întunecați și nu va fi deloc ok. După ce ți-ai atras abonații, să spunem că ai început să faci thumbnail-uri, să pui titlul cât de cât ok, ai învățat cum să faci o calitate cât de cât ok, totul ține de ce vei face în continuare, pentru că lumea va continua să vină. Treptat, treptat, lumea va continua să vină. Vor vrea să vadă pe canalul tău evoluție. Tu va trebui să postezi constant, ceea ce eu nu fac pentru că nu prea am timp, dar de vreme ce ai intrat în asta, trebuie să știi
că trebuie să continui și să te ții de chestia asta cât de mult poți. Va trebui să încerci să postezi de minim 2 ori pe săptămână și să răspunzi la comentarii, pentru că asta va ține comunitatea lângă tine. Va trebui să răspunzi la comentarii, să le arăți că îți pasă de să arăți că îți pasă de ei, pentru că dacă nu îți pasă de ei, nu îți pasă de abonați. Nu îți pasă de abonați, nu îți pasă de canal, adio YouTube. Înțelegi ce zic? Lumea va începe să se dezaboneze dacă tu nu le răspunzi la comentarii și dacă nu le arăți că îți pasă de părerile lor. Deoarece ei încearcă să te susțină prin acele comentarii și vor fi unele comentarii care la început se vor părea de hate, dar de fapt acele persoane vor încerca să te ajute și tu va trebui să iei criticile lor ca fiind constructive, pentru că altfel nu vei putea evolua niciodată. Dacă lumea se va abona mai greu, nu va trebui să te sperii de asta pentru să zici că wow, ăla a făcut nu știu câți abonați în nu știu cât timp. Eu am făcut 5 abonați în o săptămână, să zicem. Asta nu vă ajută deloc, deci încercați să nu vă comparați niciodată cu alții și să încercați să dați ceea ce aveți voi mai bun, pentru că asta vă va ajuta foarte, foarte mult în evoluția voastră pe YouTube. Niciodată nu încercați să vă comparați că wow, ăla a făcut nu știu câți abonați, wow, ăla are nu știu ce și nu știu cum, ăla editează nu știu ce, ăla are nu știu ce cameră. Ok, contează cu ce filmezi, de exemplu, filmezi cu telefonul și știu că calitatea nu e ok, dar încerc să retușezi asta prin editări și chiar dacă nu are tocmai o calitate ok video respectiv, încerc să o compensez prin alte chestii, prin felul în care interacționezi cu lumea, prin thumbnail-uri, prin toate chestiile astea. După ce ai făcut toate astea, încearcă să-ți... Bine, asta ar fi trebuit să vă zic la început. Încearcă să ai grijă ce poză de profil îți pui pe YouTube și ce cover, pentru că nu va trebui să îți pui drept cover o poză cu tine sau o poză cu numele tău. Lumea va trebui să știe ce faci tu acolo, deci va trebui să pui, știu eu, Iulia Munteanu, videoblogger, 16 ani aproape și chestii din astea, da? Chestii care să spună spectatorilor ceea ce faci tu pe canal. Apoi avem secțiunea despre, unde va trebui să spui detalii despre tine. Nu, vă rog, abonați-vă, vreau să ajung la nu știu cât. Trebuie să spui lucruri care să arate lumii ceea ce faci, nu să arate că vrei să te rogi de ei să se aboneze. Bineînțeles, nu este nimic greșit să spui la finalul videoului, hei, ăsta a fost videoul, vă rog să vă abonați dacă v-a plăcut ceea ce am făcut și să dați un like, ta-na-na-na-na. Dar nu să insistați pe chestia asta, pentru că asta nu o să vă ajute absolut deloc. Dacă sfaturile mele v-au fost de folos, puteți să lăsați un like, pentru că m-ar ajuta foarte, foarte mult. Să lăsați în comentarii părerile voastre despre clip și idei pentru următoarele clipuri. Puteți da un share acestui video pentru că nu se supără nimeni și mă ajută enorm. Și dacă nu v-ați abonat, puteți să o faceți pentru a crește această comunitate împreună. Eu la Munteanu am fost. Pa!